și bun venit la un nou episod de la desenat. Voi face astăzi un pinguinaș. Începem cu un corp, nu neapărat așa, cu un căpuț, doi ochișori, un năsuc, o curiță, mă rog, zici că dinți de vampir și două picioruțe, cum știu eu să le fac, nu prea știu prea frumos să le fac, așa, două aripioare, puteți să-i faceți și căști din acelea, cu puf sau cu ceas. Și acesta a fost pinguinașul. Dacă vreți să faceți și background, cam, mă rog, ceva de genul off. Ceva de genul acesta. Background este cum să faceți și acesta a fost pinguinașul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să îl faceți desigur și așa. Nu este problemă, n-am făcut, pentru că pe unul doar am exersat puțin ca să nu fac niște greșeli mari. Și așa că puteți să-i faceți aici fulgușori din ea mari, eu îi fac foarte mari, nu știu ce, dar puteți să mai faceți cu o steluță din aceasta. Cam așa, nu știu cum e și mie, ceva de gen. Da, tot fac urechi din astea. Ceva de genul. Pa, pa! Like și subscribe dacă v-a plăcut.